Suntem în luna lui martie, aici este o hortensie fără frunze. Încercăm să o înmulțim. Ce ziceți? Reușim? Salutare, dragilor, și mă bucur să vă revăd. După cum v-am spus, suntem în luna lui martie și aici avem o hortensie care vrea să intre în vegetație. Este neobișnuit de cald pentru martie acesta. Am avut 22 de grade ieri și astăzi cred că vom avea undeva la vreo 20. Și eu tot am vrut de multă vreme să înmulțesc și hortensia. Aceasta este o hortensie Anabel Mophead, adică se face foarte mare, paniculata. Aceasta înflorește pe creșterea nouă de anul acesta, deci nu e nicio problemă dacă vreau să o înmulțesc, nu este afectată. Chiar dimpotrivă, este recomandat să îi facem o tundere. Dar eu vreau să o înmulțesc și nu aș vrea neapărat să o ciuntesc în toate direcțiile, dar hortensia se poate înmulți cam pe tot timpul anului. Dar am făcut un clip în care am arătat cum se înmulțește și toamna și acum vreau să o înmulțesc înainte să intre ea în vegetație. Și să știți că da, se poate. Este foarte ușor să înmulțim această hortensie acum, în această perioadă, când ea este doar un ciot. Și ceea ce facem e același lucru. Ne apropiem de ea și, după cum vedeți, avem mai multe crenguțe din ea. Eu o să aleg doar de dragul clipului câteva, din cauza că probabil eu o să o scurtez undeva cam până aici. Dar să vă arăt exact ceea ce fac. Mă duc mai jos, cam pe aici, și am tăiat, am rămas cu acest lemn. După cum vedeți, este doar un lemn, dar el este verde aici. Acest băț care îl avem noi în momentul de față, singurul lucru pe care trebuie să-l facem este să-l punem într-un mediu cu turbă, cu perlit, cum folosesc eu, și să așteptăm să crească. Haideți să mergem în solar și mai povestim un pic acolo. Ok, am ajuns și în solar. Deci procesul este relativ simplu, după câte vedeți. Am luat destul de multe bețigașe din hortensia mea. Îmi place foarte mult soiul ăsta de hortensie. Cred că este preferatul meu. Aceasta fiind o hortensie paniculata, nu trebuie să-mi bat capul în ceea ce privește înflorirea de anul acesta, din cauza că ea înflorește pe creșterile noi. Văd o grămadă de muguri. Și anul acesta voi încerca să mă voi risca, cu alte cuvinte, la un lucru pe care eu de obicei nu l-am făcut. Dar am văzut un tip pe net care face chestia asta și are destul de mult succes. Și la ce mă refer? Să tai butășelul acesta fără să am nod acolo unde bag în pământ. E un pic riscant, din cauza că mie îmi place foarte mult, după cum am spus, hortensia aceasta și aș vrea să o înmulțesc. Dar ceea ce face el în principiu este acest lucru. Haideți să vă arăt. Anume, are această hortensie, după cum vedeți aici nu este absolut niciun fel de nod, singurul nod este aici, unde și vrea să dea câteva flori, ok? Și ce face el și ceea ce voi face și eu în acest moment este să tai deasupra de acest nod și acesta este butașul fără nod jos. Din câte am înțeles eu, mi-au mai spus câțiva, am vorbit prin alte țări care sunt experți în a înmulți hortensia și mi-au spus că într-adevăr hortensia nu are nevoie de un nod pentru a înrădăcina, din cauza că ea poate să înrădăcineze pe tot trunchiul acesta. Uitați-vă ce verde este aici înăuntru. Și acum am mai rămas cu ăsta ultimul. Ăsta cred că o să îl las cu totul, că nu aș vrea totuși să mă risc să nu prind niciuna. Și aceștia sunt butașii noștri. O să mă pun să le fac și pe restul și o să le pun în pământ, ok? După cum bine știți, eu nu folosesc hormon de înrădăcinare, nici măcar la hortensie, nici la lavandă, la mai nimica, din cauza că știu că se vor prinde. Acestea însă, de data aceasta e, după cum am spus, riscant, dar o să văd ce o să iasă. Medium, ceea ce folosesc eu pentru înmulțire în momentul de față este 2 turbă, 1 perlit. Singurul lucru pe care îl fac e să le bag aici și să mă rog, sperând că se vor prinde. Și bineînțeles le voi da o udeală, le voi ține în solar, este foarte cald în perioada aceasta. Și am așa o senzație că se vor prinde, arată foarte bine. O să mă pun să le continui și pe astelelalte. Și chiar probabil din ele o să păstrez vreo 2 care o să aibă cu tot cu nod și o să vin cu rezultatele în momentul în care le voi avea. Bineînțeles că știu că cele cu nod cu siguranță se prind, s-au prins și astă toamnă când le-am plantat, am deja care au rădăcini, dar am mai încercat așa fără nod și nu mi s-au prins.
dar erau foarte subțiri, cei drept. În schimb, acestea sunt destul de groase în momentul de față și am așa o vagă impresie că îmi va ieși. Ok, bun, dacă cumva aveți voi întrebări, vă rog frumos să le postați în secțiunea de comentarii. Eu vă mulțumesc că v-ați uitat și la acest clip în această primăvară minunată. Dacă v-a plăcut, dați un like, subscribe la canal și până data viitoare să rămâneți sănătoși și să ne vedem cu bine. Salutări!